Ăsta e lanul de rapiță. Așa. Acum 9 zile când am ajuns aici în Căra Floare, deci nu știu ce combinație de rapiță cu salcâm va fi. Frumoși norișorii. Da. Mai avem, nu știu unde să vă zic, niște roiuri. Nu se văd aici. N-are rost să mai mergem la ei. Iată și pădurea cu pricina. Așa, alinierea de sus. Mai avem niște roiuri acolo unde este a doua găleată albă. Da. Adevărul este că am fost cam mulți aici. A fost un camion acolo lângă pădurea de salcâm, cu pavilion, cu remorcă. A șters putina sau a roit-o. Cam așa se mai poate spune. Și vecinul din față, am înțeles că astă seară vrea să o firește roiască. Da. Foarte frumos.